Mai 1985, Alba Iulia. Ascultați în premieră absolută un cântec pe care l-am scris până astăzi de dimineață pentru dumneavoastră. Alexandru Zărnescu și Adrian Păunescu vă prezintă cântecul. Dar vișii din morți să ne scoale un marș, noi tot am întinde spre alba o mână, de vechea lumină a sângelui arș, am merge spre Meca română. Stupire imperii au fost și s-au dus, și cine le știe, doar biblioteca, dar noi știm să mergem cu inima sus, spre alba, spre alba, spre Meca. Acolo ne așteaptă Mihai cel viteaz, cu duhul în clopotul reîntregirii, și totul se întâmplă din nou, parcă azi, n-au frică de moarte martirii. Veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi. Veniți, frați români, veniți, frați români, unde vechii martiri, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre alba, spre Meca de-a pururi. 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 Acolo sunt Horea și Iancu Avram, și oasele noastre sunt frânte pe roată. Acolo e Meca întreagului neam, la alba în veci luminată. Aici cei ce vin nu se uită la cer, își moaie în roua legendelor talpa. Eroi există, eroi nu pierd, să mergem la Meca, la alba. Și nu e aici numai dragul ardeal, când clopotul reîntregirii mai bate. Aici, într-un sacru conclav ideal, sunt țările patriei toate. Veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi. Veniți, frați români, veniți, frați unde vechii martiri, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre alba, spre Meca de-a pururi. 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 Dar alba Iulia nu seamnă nimic, de n-are în jur un popor și o țară. A fost și raion și putea fi mai mic, dar toți am știut să ne doară. Și dinspre Moldova se aude cuvânt, că sufletul dulce al Moldovei nu doarme, ca mântuitorul la putna-n mormânt, e Ștefan ce cheamă la arme. Munteria întoarce privirile ei, bălcescă vitează, curată și trează, semnalul aceleia sacre idei, la dealul un cap luminează. Veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi. Veniți, frați români, unde vechii martiri, veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre alba, spre Meca de-a pururi. Veniți, frați români, veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi. Veniți, frați români, veniți, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cetate a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi. Uitați cu noi, veniți, frați români, unde veniți, vechii martiri, frați români, unde vechii martiri au dat României eterne contururi, în sfânta cete a marii uniri, spre alba, spre Meca de-a pururi, spre alba, spre Meca de-a pururi, spre alba, spre Meca de-a pururi. Spre alba, spre Meca de-a pururi.
Laudat fie da pururi istoria românilor, numele primului întregitor al acestui neam, numele mântuitorului acestui popor, Mihai Viteazu, cel prin care s-a rostit voința acestui popor de a fi unul și de sine stătător între hotarele Daciei străvechi. Întregitorul, iar aceia care se ating cu vorba, cu dinamita, cu fapta sau cu nemernicia de cuget de Mihai Viteazu, să știe că se ating de poporul român. Mihai Viteazu n-a fost prințul călător și împrumutat din capitalele imperiilor care se facă unirea, ci a fost din izvorul acestui popor, izvor pentru ziua de azi. Glorie întregitorului!